Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. Cuvintele pot construi lumi, dar unele fraze realizează imposibilul, opresc timpul. Halil Ibrahim, cunoscut pentru sensibilitatea și exprimarea sa emoționantă, a ținut un discurs care a fost gravat nu doar în inimi, ci și în istoria iubirii. Nu a fost un eveniment fastuos sau un decor teatral, dar ceea ce a spus a fost suficient pentru a eclipsa orice decor. Emoția a fost palpabilă, sinceritatea din ochii săi a vorbit înaintea buzelor sale. Ceea ce a spus Halil Ibrahim în acea seară, în fața celor care se așteptau cel mai puțin, a depășit limitele unui simplu te iubesc. A fost o mărturisire, o promisiune, o declarație definitivă. Atmosfera a fost intimă, caldă, aproape suspendată într-o ceață a așteptării. Când Halil Ibrahim s-a ridicat și a vorbit, vocea lui nu a avut nevoie să se ridice pentru a fi auzită. Din primul moment, toată lumea a știut că acesta nu era un discurs obișnuit. Cu mâinile ușor tremurând deși privirea fixată asupra ei, Halil Ibrahim a început să vorbească nu doar ca un actor, ci ca un bărbat îndrăgostit. Ceea ce părea doar un alt moment printre multe altele s-a transformat într-o profundă revelație emoțională. Există adevăruri pe care le-a ascuns de teamă că lumea nu le va înțelege, a început el, dar astăzi nu mai vreau să tac. Acesta a fost punctul de plecare al unui discurs pe care mulți îl vor aminti ca fiind unul dintre cele mai sincere și pure momente pe care le-a trăit vreodată în public. Sala, deși plină, îi se părea goală, ca și cum în viziunea sa ar fi existat doar acea singură persoană căreia îi îndrepta fiecare cuvânt. Tăcerea a devenit densă, dar și protectoare, ca și cum universul însuși ar fi vrut să asculte. În mijlocul a tot ceea ce am trăit, a tot ceea ce am căutat, ai apărut ca răspuns la întrebări pe care încă nu știam cum să le formulez, a continuat Halil Ibrahim, lăsând fiecare propoziție să rezoneze cu puterea unei melodii eterne. Nu era o afirmație scrisă de un scenarist, nici o repetiție pentru o nouă scenă. Era viața însăși vorbind cu voce tare, nefiltrată, neprevăzută. Era el, lipsit de aparențe, spunând ceea ce inima lui striga de mult timp. Atunci a venit sentința care i-a zguduit chiar și pe cei care îl cunoșteau bine. Ești singura mea iubire, a spus el, fără ezitare, cu calmul cuiva care nu mai are îndoieli. Nu a fost un plâns, a fost o afirmare. Nu a fost o rugăminte, a fost o recunoaștere. Și deși nimeni nu a vorbit în acel moment, ochii tuturor celor din sală au vorbit în numele lor. Nu era ficțiune, era adevărat. Lacrimile au început să curgă pe mai multe fețe, dar mai ales pe a ei. Nu din surprindere, ci pentru că știa că Halil Ibrahim, cu acele 6 cuvinte, făcea ceva mai mult decât un omagiu, construia un altar invizibil iubirii sale. I-a dat ușor din cap, iar acea reacție a fost mai puternică decât orice cuvinte în schimb. Ecoul emoției a persistat, chiar și atunci când Halil Ibrahim a rămas tăcut. Preț de câteva secunde, se putea auzi doar respirația greoaie a unora dintre participanți. Restul au fost încremeniți într-un fel de transă emoțională. Nimeni nu a vrut să rupă magia acelui moment. Atunci Halil Ibrahim s-a apropiat încet, fără grabă, ca și cum fiecare pas ar fi făcut parte și el din discursul său. Nu a fost nevoie să îngenuncheze sau să ofere bijuterii. Își oferise deja sufletul cu acele cuvinte. Apoi a reluat vorbirea, cu o voce care părea făcută din cristal și foc în același timp. Am mai iubit înainte, sau cel puțin așa credeam că am făcut-o. Dar tu m-ai învățat ce înseamnă cu adevărat să rămâi, să simți, să aparții. M-ai făcut să înțeleg că dragostea nu înseamnă să găsești pe cineva, ci să te găsești pe tine însuți în cineva.
Atunci murmurul slab al publicului s-a transformat în aplauze năbușite, ca și cum nimeni nu ar fi vrut să întrerupă ceea ce încă nu se terminase. Ceea ce Halil Ibrahim a realizat cu acel discurs a fost ceva ce puțini realizează într-o viață. Să atingă adevărul iubirii cu cuvinte simple. Nu a recurs la fraze bombastice sau declarații teatrale. A vorbit cu onestitatea cuiva care nu se mai teme să spună, te-am ales și te voi alege în continuare. Cuvintele singura mea iubire au încetat să mai fie o declarație și au devenit destin. Unii au comentat ulterior că acel moment a fost mai puternic decât orice scenă de dragoste din telenovele în care a apărut. Pentru că nu existau lumini sau camere care înregistrau. Lumina inimii ei a luminat totul. Și inima ei a răspuns cu strălucirea ei tăcută. Atunci și-au dat seama că sunt martorii unui moment unic. Zile mai târziu, acel discurs a continuat să circule online, multiplicat în versiuni, meme.3.t, videoclipuri și montaje. Dar nimic din el nu a putut surprinde adevărul a ceea ce se trăia în acea cameră. Pentru că dragostea, atunci când este rostită din suflet, nu poate fi imitată. Halil Ibrahim nu spusese doar o frază memorabilă, el redefinitese însăși conceptul de angajament emoțional. Cei prezenți știau că au fost martori la ceva rar, un bărbat vulnerabil, neînfricat, nefiltrat, spunând că nu există nimeni altcineva în afară de ea. Că nu există un al doilea loc, nicio alternativă la iubire. Că într-o lume plină de opțiuni, nu mai avea nevoie să caute mai departe. Și asta, în vremuri când legăturile se dizolvă ca fumul, este ceva emoționant. Ea, la rândul ei, și-a păstrat calmul, dar ochii îi străluceau cu strălucirea 1000 de certitudini. Dragostea, când este reală, se comunică fără efort. Și în acea noapte, deși nu a răspuns cu cuvinte, a spus totul cu o privire. O privire care spunea și eu fără să o spună. O privire care a pecetluit ceea ce era deja etern. Discursul lui Halil Ibrahim a fost descris ulterior de cei apropiați drept cel mai mare act public de dragoste al său. Și deși nu a fost difuzat la televizor sau pregătit de o echipă de relații publice, a realizat ceea ce multe campanii nu reușesc să facă. A mișcat chiar și pe cei mai sceptici. Pentru că atunci când cineva spune ești singura mea iubire și o spune din inimă, nimeni nu poate rămâne indiferent. Cuvintele pot fi uitate, dar momentele nu. Și acel moment a rămas gravat în memoria tuturor ca o dovadă vie că iubirea adevărată încă există. Că nu are nevoie de scenă, de flori sau de aplauze. Este nevoie doar de curaj, sinceritate și o inimă dispusă să spună ceea ce simte. Halil Ibrahim, în 6 cuvinte, ne-a amintit de asta. Și de atunci, ori de câte ori cineva menționează acea frază, inevitabil ne gândim la el. Pentru că a spus-o așa cum trebuie spusă, nu cu vocea, ci cu sufletul. Pentru că singura lui iubire nu a fost doar un titlu, a fost o moștenire. Și acea moștenire continuă să bată, cuvânt cu cuvânt, în inimile celor care au auzit-o. Pascali